Bună, dragilor, bine v-am regăsit! În lecția de astăzi conjugăm verbul ver, a vedea, la indicativ prezent. Eu văd, eu, veo. Eu o văd pe mama, eu, veo, a, mi madre. Tu vezi, tu, ves. Tu îl vezi pe prietenul nostru, tu, ves, a, nuestro, amigo. Elia vede, el, Elia, ve. El vede o fată frumoasă, el, ve, a una chica hermosa. Noi vedem, nosotros, vemos. Noi îl vedem pe fratele meu, nosotros, vemos, a mi hermano. Voi vedeți, vosotros, veis. Voi vedeți un frumos peisaj, vosotros veis un hermoso paisaje. Ei ele văd, Elios, Elias, ven. Ei văd marea pentru prima dată, Elios, ven, el mar, por primera vez. Dumneavoastră vedeți la singular, usted ve. Dumneavoastră vedeți la plural, ustedes ven. Cam atât pentru astăzi, vă mulțumesc și vă aștept la următoarea lecție, când vom învăța câteva feluri de mâncare în limba spaniolă. Gracias!